Dacă v-ați săturat să vă tot jucați Mortal Kombat cu Scorpion și ați vrea și altceva și nu aveți și altceva să vă jucați pentru că aveți calculator prost și da, și poate pentru că sunteți plictisiți și sunteți singuri acasă, puteți să faceți o animație. Da, cel puțin la asta mă rezum eu când sunt plictisit. Dar, da, poate că vă interesează, poate că nu vă interesează ce animație am făcut eu mai departe. Și cum am realizat-o, desigur. Bun, deci cam așa începe cariera mea de animator. Da. Îl fac pe tipul ăsta să dea puțin din mână. Nu eram prea cine știe ce animator. Și da. Bun. Aici am mai pusesem un nou. Sunt cam praf. Dacă stau să mă gândesc. Da, sunt destul de praf, dar asta nu înseamnă nimic. Bun, aici i-a făcut cu mâna. Da. Probabil că vocea mea va fi puțin prea în spate. Bun, l-am făcut pe tipul ăla să ridice piciorul. Aici va fi ca un fel de Naruto. Bun, Naruto. Pac. Și cam așa merge. Bine, poți să dai și acolo la Select a Figure. Vedeți că este un creion care înseamnă că poți tu să-ți faci, adică nu trebuie neapărat să pui oameni. Poți să zicem să faci un scaun sau o casă acolo. Tot ce vrei poți să faci acolo. Și dacă te duceți la joc, în filele jocului, aveți deja niște animații gata făcute și niște obiecte tot gata făcute. Adică un cal, un om care este mai realistic, aș putea să zic, și un măgar sau un cal. Deci, da, e un joc destul de șmecher. Da, și se pare că pe aici încheiam, sau cel puțin așa cred, da, pe aici. Bun. Bun, aici încheiam. Și da, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share, subscribe și toate cele. Știți voi ce e de spus? Căci eu nu știu.